Salutare lume, eu sunt Antonio00. Astăzi vă fac un video Clash Royale. Acesta hai că e bine că deja i-am dat primul turn, dar și nu l-a dat, dar nu nimic. Oh, frumos. Adigen skeleton mai repede. 5 din 6. 6 din 6. 2. Atacă turnul. Atacă turnul. Atacă turnul. Atacă turnul. Atacă turnul. Atacă turnul. Ce dă aia, ce vedea aia acolo? Mini PK, dă-i! Dă-i mini PK, măcar o bucată așa. Ia-l băgăm. Așa planca, ăla sunt tanci. Am așa cu Jules. Armata de subiect, cum zic. Bine, mă! Bine, mă, cum te rog. Nu, pot. Nimeni nu se pune cu mine. Nimeni nu se pune cu mine. Ne dă golden chest. Ce șmen. Dar mai am unul. Ia uitați pachetul meu 2. Asta e pachetul meu 2. Pachetul meu 2. Aoleu, level 6. Dai! Ce să facem acum? Ca să știți, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați, deoarece așa se face. O să sperăm că-i dăm formula. Dă-i! Pot! Zo! Nu, ăla-i
de 2, ăla de la de 2 bani, bă. Pleacă-mă, bă, lasă-mă, bă. Tot pe ce cum face cu muntărele. Ce mai vrei să mă știu în județ? Fără să derenești. Serios. Să mă duc. Nu mor, mă! Deci nu cred, deci nu. Deci nu mai văd. Nu mai să. Nu. Gata, au mai rămas 3 minute. Doi. Deci ai băgat scheletul în armii. Ce mai sunt lumea? Cel mai ușor, nu putea destul de mult. Este mortul! Se moară cu el. Da, na! Na! Așa, de bimberă, nu! De ce? What the fuck? Bine. Bă, ingenel. Bă, lumea asta cred că ne bate. Nu ne bate. Cred că voi încheia episodul aici, căci n-am avut prea mare noroc. Deja avem și acum de acum, deci ne vedem data viitoare.